Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem în sfârșit din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru ce a mai rămas din această săptămână, mai exact perioada 8 până pe 12 iulie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea de a nu uita totuși că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor abonaților mei pentru răbdare, pentru faptul că de fiecare dată când, ca orice om normal, mai am și eu probleme și astea mă împiedică să fiu prezent așa cum pe cât de mult mi-aș dori eu. Tocmai de aceea am întârziat un pic cu această lectură săptămânală, dar sunt aici lângă voi și suntem din nou împreună, motiv pentru care vreau să vă mulțumesc din suflet pentru răbdare, pentru înțelegere și pentru susținerea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, eu vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau că pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este situația pentru dragii mei din Taur. Ce este important de știut pentru dragii mei din Taur? Sunt foarte multe, mai încercăm. Încă o carte, te rog, pentru perioada asta 8-12. O schimbare. Ia să vedem. Interesant. Dragii mei dragi, avem așa, posibil o problemă la modul propriu. Asta este în prima fază. Posibil să aveți ceva de rezolvat chiar cu stomatologul, chiar probleme dentare. Să aveți de rezolvat în aceste zile, în această perioadă. Poate că trebuie să luați și o decizie importantă vis-a-vis de acest aspect al sănătății voastre. Pe de altă parte, să știți că sunteți mult mai, să zicem un pic mai vulnerabili vis-a-vis de anumite situații care să vă scoată așa un pic din zona voastră de confort și care în același timp să necesite atenția voastră în mod deosebit. Nu știu dacă e cumva o provocare. E o provocare pe care voi o aveți, dar eu trebuie să vă spun că o veți scoate la capăt și o veți duce la bun sfârșit. Chiar dacă aparent simțiți că pierdeți controlul acestei situații, totuși această provocare veți fi capabili, veți fi în stare să-i găsiți o soluție, să treceți peste sau să rezolvați ceea ce vă este atât de provocator pentru voi în această perioadă. Pe de altă parte, aș zice că există o nevoie și ar fi bine să îi acordați atenția cuvenită vis-a-vis de sănătatea voastră fizică. Și acum am mai spus în special vis-a-vis de gură, de dinți, de tot ce ține de zona asta capului. Acordați-i atenție și încercați să nu lăsați lucrurile nerezolvate dacă știți că aveți această situație, această problemă. Pe de altă parte avem coroana. Coroana îmi vorbește de o realizare, de o recunoaștere, de, nu știu, un anumit succes vis-a-vis de o afacere, vis-a-vis de o carieră voastră profesională, chiar și în iubire sau nu știu, tot felul de alte proiecte importante pentru voi.
E posibil de asemenea să primiți vești oficiale de la persoane care au o anumită autoritate, anumiți lideri, da? Sau de la cineva care are o anumită influență în societate sau în țara în care voi vă aflați. E posibil să aflați o veste oficială de la președinți, de la guverne, depinde unde vă aflați, dar care, cum să spun eu, pentru voi să apară ca un, nu știu, se dă o lege, cu toate că e mai greu de crezut în vremurile care le trăim, ca în general guvernele să dea legi bune pentru oameni, dar pentru voi, în mod paradoxal, poate să fie o veste oficială care vă este benefică. Plecând de la cel mai înalt nivel până la acel nivel în care o veste oficială să ajungă la voi și să fie cumva pe aceeași lungime de undă cu ceea ce voi vă doreați. Acum, haideți să dezbatem un pic și cu tarotul și să intrăm un pic în pâine, să vedem. Ce ne spune tarotul? Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 8-12 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Să vedem. Hei. Și avem un paj de cupe, avem un cavaler de monede, un paj de bâte și un 10 de bâte. Și aici avem surpriza perioadei. Interesant. Avem acțiune, avem o gândire mai rațională, avem și oferte. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Taur, pajul de cupe. Clarificăm, te rog, cavalerul de monede pentru dragii mei din Taur, perioada 8-12 iulie. Clarificăm pajul de bâte. Clarificăm 10 de bâte. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta muncii avem un 9 de cupe care duce implicit la acest paj de cupe. Un paj de cupe, nu știu dacă zodiile de apă vă spun ceva, Rac pe Scorpion, posibil să-l aveți voi în harta voastră astrală ca și ascendent, nu e obligatoriu, dar cu atât mai mult dacă l-ați avea. Sau există implicarea din punct de vedere profesional al unei energii cu aceste zodii. De asemenea, încă precizez, nu este obligatoriu. Îmi fac datoria să vă spun ce mi-arată cărțile. Este o lectură general colectivă și trebuie luată ca atare. Acum, acest paj de cupe, despre ce îmi vorbește? Despre ceva nou. Despre ceva nou, sugestie nouă, vis-a-vis poate de echipa cu care lucrați sau voi primiți o propunere destul de inovativă, aș spune. Poate să fie un mesaj, poate să vină această propunere sub forma unui mesaj în care cumva lucrurile parcă se îmbină exact așa cum ați spera voi sau așa cum ați simțit voi. O ofertă care să fie parcă pe placul inimii voastre, al sufletului vostru, să-i spunem așa. De unde provine? De la un 9 de cupe, de la un moment în care voi ați primit o anumită recunoaștere vis-a-vis de o muncă pe care voi ați depusă sau vis-a-vis de un proiect pe care voi l-ați finalizat cu succes. Faptul că poate ați fost apreciați de colegi, de superiori și această ofertă, să știți că vine într-un mod foarte sincer, aș spune. Tocmai pentru că deja vine în urma unei acțiuni pe care voi ați avut-o, în urma unui rezultat pe care voi l-ați avut, un progres pe care voi l-ați avut și cumva este, orică o să vi se facă o propunere, domne, uite, îți mai punem ceva la salariu pentru că, uite, suntem mulțumiți de tine. Poate să fie și asta sau trebuie să mai faci ceva în plus pentru a obține poate o schimbare de bănuți, de ce nu? Dar este ceva benefic
pentru voi, cel puțin din punctul ăsta de vedere profesional. Mergând mai departe, avem un cavaler de monede, care pe partea banilor îmi vorbește, aici puteți fi chiar voi, pentru că voi reprezentați zodiile de pământ. În cazul acesta, cavalerul de monede îmi vorbește de o anumită stabilitate financiară. Că nu vine ea prin câștiguri rapide, că nu vine prin noroc, pur și simplu, ci mai mult prin ceva ce voi construiți în timp. E posibil cu acest cavaler de monede, în sfârșit, să reușiți să aveți un venit cât de cât stabil sau să, în sfârșit, să luați decizia, domnule, trebuie să fac niște economii, nu contează câți bănuți pun deoparte, trebuie să-mi fac niște economii. Dorința voastră de a fi cât mai prudenți, de a investi în lucruri cât mai sigure. De ce apare această dorință sau de unde provine acest venit mai stabil, chiar dacă el a necesitat foarte mult timp? Trebuie să vă spun, cavalerul de monedă este cel mai lent cavaler, chiar și atunci când vorbim de bani. Ideea este că pentru a obține o stabilitate financiară sigură e nevoie de a merge pas cu pas. Provine de la un 2 de monede, o decizie pe care voi ați luat-o. Aici avem împărăteasa care vă reprezintă faptul că ați fost atenți foarte mult la, uite, și decizii importante. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cert este că, din câte văd eu aici, iați așa să nu le încurc, au fost, voi ați abordat destul de curios, să spunem, destul de, ați explorat tot felul de modalități ca voi să câștigați niște bănuți. Ori că ați investit într-o idee nouă, chiar dacă ea a fost riscantă, ori că ați învățat din experiență proprie și v-ați dat seama, domne, ce funcționează și ce nu. Lucru care v-a făcut la un moment dat cu îndrăgostiți aici să luați o decizie din punctul ăsta de vedere financiar, o decizie mai mult în acord cu principiile voastre, cu valorile voastre și cu felul vostru de a economisi bani. V-ați dat seama că pentru un cel important, pentru un scop important, e posibil să fie nevoie să colaborați și cu alții sau cu partenerii voștri, fie ei de afaceri sau de viață. Da? Sau împărți cumva cheltuielile în așa fel încât poate ați avut un scop comun cu altcineva, indiferent cine este acest altcineva. Lucru care v-a făcut pe voi, cu împărăteasa aici, să investiți în lucruri care într-adevăr voi ați simțit că vă aduc un anumit confort, o anumită stabilitate, nu știu cum ar fi poate o locuință sau ceva pentru o locuință. Ați fost destul de creativ și asta v-a ajutat. V-a ajutat să generați tot felul de venituri prin, cum să spun eu, prin ceva făcut de voi. Nu știu, poate că mulți dintre voi sau unii dintre voi cel puțin vă ocupați, nu știu, cu grădinăritul, cu arta, cu orice ce a putut să iasă de mânuțele voastre. A fost o perioadă în care a trebuit să jonglați un pic din punctul ăsta de vedere financiar, un moment de analiză vis-a-vis de resursele voastre, vis-a-vis de câștigurile voastre și se pare că ați făcut o alegere care v-a ajutat să gestionați foarte bine bugetul, să vedeți exact care sunt prioritățile voastre și eu aș spune că poate că unii dintre voi ați ajuns la acest parteneriat, ca să spunem, cu cineva, fie el, cum am mai spus, perechea voastră poate sau cineva în care voi aveți încredere. Totuși, cu acest cavaler de monede, văd că lucrurile se stabilizează din punctul ăsta financiar și lucrurile devin mult mai bune. Dacă vorbim de cei care vă aflați într-o relație din punct de vedere sentimental, aici avem
De asemenea, implicarea unor zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dragii mei, o veste. Nu știu dacă partenerii voștri au legătură cu zodiile de aer, aici voi rămâne să stabiliți. Această regină de spade îmi vorbește pe partea relației de o mai, cum să spun eu, mai bună comunicare, dorința de a se comunica deschis, mult mai clar, între voi și partenerii voștri. Avem aici aici cred că s-a luat o decizie. Aici s-a făcut o alegere. Mai ales că avem și un 7 de cupe. Chiar dacă ați traversat momente de confuzie, momente în care unul dintre voi a avut tot felul de așteptări un pic cam nerealiste sau vise cum că ia uite ce frumoasă e relația noastră, cât e de perfectă. Dar ce este cel mai important și aici vedem cu acest paj de bâte faptul că v-ați dat seama că lucrurile trebuie discutate la modul cel mai sincer, la modul cel mai clar posibil și probabil că mulți dintre voi v-ați dat seama că trebuie să rămâneți prezenți în relația pe care voi o aveți în acest moment. Chiar dacă ați traversat perioade de confuzie, chiar dacă poate alegerile sau gândurile voastre, ceea ce voi ați simțit, nu a fost, să spunem așa, atât de real pe cât părea, sau așteptările pe care voi le-ați avut. Dar faptul că aici avem această regină de spade, mie îmi spune că unul dintre voi, ori perechea voastră, a acționat totuși cu sinceritate, chiar dacă nu arată întotdeauna, se arată ca o energie dură, ca o energie rece. Asta nu înseamnă că nu există sentimente, nu înseamnă că cum să spunem, nu există iubire, ca să spunem așa. Iar pajul de bâte vorbește de o veste bună care vine în relația voastră, apare entuziasm, apare spontaneitate în relația voastră, o surpriză, mesaje pline de energie, poate idei noi, ca voi să vă petreceți timpul poate împreună, da? Așa că relația are șansa, să spunem așa, să fie plină de idei creative, să fie așa un pic jucăușă, hai să-i spunem așa, pentru că există inițiativă și există șansa de a o lua de la capăt, dar cu mai multă înțelepciune și cu mai mult elan. Dar există într-adevăr acest entuziasm și această dorință de a acționa în folosul relației, că e din partea voastră sau că e poate din partea partenerilor voștri. De asemenea, avem zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Cei care sunteți singuri, avem un 10 de bâte și un 5 de bâte. Dragilor, voi nu știu care e treaba cu voi aici, voi v-ați cam săturat să vă tot certați cu cineva anume, cu una sau mai multe persoane. Cinciul de bâte e ca și cum ai zice, știi ce, eu mult nu mai rezist. Sunteți într-o perioadă în care după multe polemici, după multe poate întâlniri cu tot felul de persoane care vă provoacă, care vă pune răbdarea la încercare, există o anumită tensiune, dar paradoxal aș spune, a existat și un soi de entuziasm așa, adică totuși a existat oarecum o atracție, dar se vede clar că aici ceva este incompatibil vis-a-vis între voi și aceste persoane sau această persoană, lucru care duce la acest 10 de bâte, un 10 de bâte care îmi vorbește de o perioadă în care voi ar trebui să fiți mai atenți la ce ține de voi, la nivel personal, la modul în care voi gestionați aceste situații și ce puteți voi învăța din aceste lucruri. Da? Cum să vă organizați mult mai bine timpul, ce este important de fapt sau ceea ce vă doriți voi și pe ce puneți voi accent atunci când vreți să vă implicați într-o relație.
Pe de altă parte, putem vorbi și de faptul că unii dintre voi evită să intre într-o relație nouă, poate din cauza unor presiuni din exterior sau din cauza unor griji. Cumva, poate chiar vă simțiți prea obosiți pentru a vă deschide către cineva nou. Ce pot eu să vă spun în schimb este că chiar puteți să duceți la bun sfârșit toate aceste greutăți, toate aceste lucruri care vă apasă, depinde foarte mult de voi. Veți avea o șansă unică ca voi să lăsați aceste bâte multe pe care le duceți în spate, să ajungeți să le lăsați unde trebuie lăsate și să o luați un pic de la capăt. Surpriza săptămânii vine cu moderație. Zodia Săgetător, pentru cei care rezonați cu această zodie pe diferite aspecte, paliere ale vieții, vine de la un 2 de bâte. Dragilor, se pare că există un echilibru, mai ales pentru cei care v-ați gândit să ieșiți un pic din zona voastră de confort, să ieșiți un pic din anonimat, să ieșiți un pic din acea zonă cu care deja v-ați obișnuit de ceva vreme. Surpriza nu ne vorbește neapărat că lucrul ăsta se poate întâmpla doar la bani, la muncă, la partea sentimentală, se poate întâmpla oriunde din aceste aspecte importante ale vieții fiecăruia. Voi trebuie să adaptați. Cert este că în această perioadă există șansa unei planificări, există o oportunitate de a alege, de a vă pregăti pentru ceva important, de a acționa vis-a-vis de o anumită situație. Iar moderația în această situație îmi vorbește de echilibru, de răbdare, de a te adapta și de a colabora poate cu alte energii, cu alte persoane, în așa fel încât voi să vă puteți rezolva o anumită situație. Este bine în această săptămână să evitați riscurile mari și eu aș zice că, știu că sună un pic nu foarte plăcut, să zicem, poate pentru unii, dar va trebui să vă cunoașteți interesul. Va trebui să vă cunoașteți interesul, mai ales dacă pot apărea această decizie de a ieși un pic dintr-o zonă cu care deja v-ați obișnuit, dar cumva ceva vă împinge să faceți acest pas. Totuși, nu uitați că și de ce interes aveți voi. Asta nu înseamnă că trebuie neapărat să manipulați oamenii, nu. Ci pur și simplu, tocmai de aceea spun că pare ușor aiurea, ce voi spune acum, pentru a trece puntea, câteodată e nevoie și de poate un anumit compromis, nu foarte mare, dar important. Da? Trebuie să fiți foarte echilibrați. Și eu aș mai spune să o faceți așa, pas cu pas. Să o faceți pas cu pas. Haideți să vedem acum și care e mesajul pentru voi. Pe de altă parte, cu moderație aici, să știți că putem vorbi de un personaj care să aibă legătură cu Zodia Săgetător, cineva care vă poate ajuta cu această dorință, cu această situație care pe voi vă împinge un pic în exteriorul bulei voastre de cristal, da? Și chiar vă poate ajuta, poate să fie și acest lucru, să aveți o colaborare destul de bună, destul de plăcută cu cineva. Mesajul pentru voi ne vorbește de energia lunii. Chiar atunci când vă simțiți poate confuzi, încercați să vă calmați emoțiile și să gândiți faptul că odată ce mintea este mai liniștită, se află într-o anumită calmitate, atunci, cum să spun eu, lucrurile le vei vedea mult mai clar,
și mult mai bine. Adică nu vă lăsați purtați de această energie lunară. Se spune foarte mult și foarte bine că luna, în general, când avem câte o lună plină, ne simțim, pe unii îi afectează mai mult, pe alții mai puțin. Simțim că nu suntem ok, că poate suntem mai supărăcioși, mai iritabili, mai, cum să spun eu, parcă nu suntem noi. Unii dintre noi, și aici trebuie să recunosc, eu când e lună plină am o problemă, deci nu pot să dorm. De exemplu, vă dau exemplu pe mine. Poate mulți dintre voi sunteți mai mult sau mai puțin, aveți aceleași simptome, să zicem așa, dar încercați să nu rămâneți în această stare confuză și chiar dacă aveți de luat decizii importante, lăsați-le pentru momentul în care mintea este mult mai relaxată, când nu există această stare de agitație în corp inexplicabilă, pentru că această pace a minții este posibilă și odată totul calmat, atât emoții cât și mental, abia atunci puteți vedea lucrurile mult mai clar și dintr-o perspectivă mult mai reală, mult mai bună. Numărul 8, numărul 2, numărul 6, numărul 26 poate să vă spună ceva important pentru voi. Din câte văd eu aici, avem numai numere pare. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru această perioadă. Eu încă o dată vă mulțumesc pentru răbdare, pentru atenția voastră și până data viitoare, când cu siguranță o să ne revedem la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.